Bună, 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 dragi prieteni! Salut, băieții! Tocmai am ajuns în Amantea, ce și normal să fac filmarea aia de o jumătate de oră. Sper că am ce să vă arăt într-o jumătate de oră, pentru că orașul e prea larg, nu e oraș și știi ce? Comune am văzut, mi se pare, comune. Da. Ăsta e cam ce are ei vechi. Așa să și vă urmăresc. Ciocolata, am mâna primită ciocolată care ați făcut pe TikTok. Ați văzut despre ce e vorba. Uitați aici, ăsta e orașul vechi. Vedeți? Cu turnulașele alea șmechere, gen Game of Thrones. Se vede că-s vechi alea, se vede. Acolo a fost un palat șmecher. Și ăsta e orașul, în principiu, care e pus pe munți. Vedeți? Da. Ăsta e Amantea. Pe partea asta nu m-am dus, că e partea plajei și e plajă. Și văd asta, am terasă normală, obișnuită ca toate care am venit până aia, că nu-s cine și ce terase. Că am văzut așa că fac mai multe terase sezoniere. Din lemn, pac, cu cuie, pac, o tras o folie pe el, le trage și e plastic pe acoperiș și gata, aia s-a făcut terasa. Na, asta e sistemul de plajă la ei. Oricum iarna le dărâmă vântul și le rupe ploile și așa mai departe, că iarna-s primer. Nu, ăsta e orașul vechi, pe cum vedeți, munții. Da, cum ați pe drum, ăsta e drumul normal care leagă orașele între ele. Am zis că mă duc pe drumul ăsta, n-ar o să mă duc pe drum de plajă, chiar m-a aruncat pe nisip, pe oboseală. Nici nu știu câți kilometri am făcut din... E noroc că am trecut astăzi pe lângă vreo 10 sate. Da, ăsta e orașul, fraților buni, orașul vechi. Nu mă duc la el, că oricum nu pot să ajung la alea înalte. Deși acolo aș fi vrut să ajung eu, la alea înalte, oricum sunt închise, sunt cu poartă, cu intrare, trebuie 15 bilet, îi scanează, eu știu, zic și eu numai. Și bine, la ora asta oricum închis. Da, ăsta e orașul vechi, eu mă duc spre următor oraș care îmi dă în Amantea, încă e de vreme, să nu e așa târziu să nu mă duc. Dar să nu uităm că dacă găsesc o priză aici rămân. Și mi se pare că am făcut prea puțin astăzi. Da. Am zăvovit foarte mult într-un oraș. Am stat o oră până am căcat telefonul, după am stat o oră până am ieșit, că am vorbit un pic acasă, mi-am făcut niște chestii. Deci astăzi am făcut iar puțin, nu știu, puțin. Uitați acolo orașul, poate pe munte, case, bloc, aia tipul balcon se aruncă direct în munte, jos, ce mă. Uite, văd mașini pe acolo, pe deal. E frumos așa orașul pe munții aia. Dar ce ales să facă Italia din numai pe vârful munților, mă, munților. Nu, eu nu înțeleg asta. Deci, toate orașele, 80% dintre orașele italiene, sate, comune, ce se numesc, toate sunt pe munte, toate. Orașele mari, Roma, Napoli, sărăcile astea de orașe mari, astea nu sunt pe munte, toate sunt pe așezare. Restul, toate sunt pe munte. Asta e orașul, băieți. Am făcut vreo 3 litri și ceva. Am cerut de mâncare, am primit bani. Când cer bani, primez de mâncare. Cred că de la vreo 3 oameni am primit bani. Și de la unul din Senegal am primit 2 euro. M-am băgat în seamă cu el, WhatsApp roșii, oh, Senegal. Am văzut că vorbește engleză, m-a întrebat care manevra, mi-a dat 2 euro. E bun. Asta s-a întâmplat, credeți-mă, în 5 secunde. Telefonul era închis, că ziua, când travel, când fac călătorie, mă închid telefonul, că se încălzește, cum e și cald afară. Și în ăsta mi se încălzește și nu vreau să rămân fără el. Uite aici copul, sau să mă duc la ala, la nu știu unde mai ieftin, să-mi iau, eu știu, o conservă de pește și o pâine.
Și cam atât, ce mi-a ajuns de 3,75 €, asta e. Da, aici sunt. Asta e Amantea. Mai departe nu știu ce să vă zic. Cam asta e orașul. Aici e Cob, am să se intre la Cob, ce se dacă la Cob? Supermercatul Cob. Supermercatul, nu mă intru nici în supermercatul, cât am 5 minute numai, nu. Nu, că nu îmi trebuie, lasă. Am mâncat ciocolată. Energizant, mi-a zis că nu. Dacă îți dau un pic energizant, mi-am gândit că mi-aduce ceva energizant, îți fădeu și nu le beau. În gândul meu, Doamne, nu mi-aduce din alea că nu le beau. Și mi-a adus ciocolată, e mai bună ciocolată ca tăpia. Nu mănânc două bucăți de ciocolată pe zi. Două dimineața când mă trezesc, mai pe după masa. Am energie și mai decorez. În fine, da, ăsta e orașul. Asta e partea altă opusă. S-a luat mașina, are pe aici. Bă, să nu știu că e centru comercial. Păi dacă e centru comercial, nu intru, n-am întrebat. Poate găsesc internet. Încărcător 100% găsesc. Deci, 100% am observat că toate magazinele lor au înăuntru, gen restaurant, mese, scaune, îți cumperi mâncare din magazin și mergi acolo și mănânci cu mâncarea ta. Este cu trupul microunde și așa mai departe. Dar nu e centru comercial. Nu e centru comercial. Nu știu centru comercial, mă, nici ce vine. E închis. Mega Story, Agrimante Cazura. O fi fost înainte, fost, că se vede că fost. Asta a fost înainte în centru comercial. Adică s-a împărțit pe spații și am zis și pe partea alta, era mare. No, în fine, ăsta e orașul. Ce să vă spun, o notă, o jumătate de oră nu pot să-l filmez că n-am ce. Uite, florărie. La pizna. Lungen Mall. Parcul comercial, parcul. Parcul comercial, adică. Parcul comercial, nu-i magazin. Parcul comercial, la ce se referă? Mă ia să văd, ce se referă parcul comercial? Văd acolo un băiat, murdar, ăsta cerșător 100%. Un băiat foarte murdărel. Stă aici. Da, se vede tot. Hai, dar. Asta intră. Magazin, dar zici că... Bun. Uitați cum arată magazin. Bun, nu am becuri. Nu, eu închid că aici nu vreau să filmez, că nu e privat. E privat. Am pupat, băieți. Auzim. Pa, pa. Mi-a trimis cu natul meu bani și vreau să-mi iau un self-sticker, să văd dacă găsesc aici. Am pupat, ne auzim episodul numărul 2, am pupat.